Bună ziua și bine v-am găsit, dragii mei! Astăzi vreau să vă spun povestea unui tânăr pe care l-am întâlnit în urmă cu 10 ani de zile. Întâlnirea noastră nu a fost deloc întâmplătoare. Ea a avut loc în Timișoara, în Spitalul de Boli Infecțioase Victor Babeș. Acest tânăr pe acea vreme avea undeva în jur de 15 ani și jumătate, către 16 ani, și ce m-a impresionat la el era că era plin de viață și zâmbea. Acest tânăr se afla acolo pentru că fusese diagnosticat cu sindromul imunodeficienței umane și starea lui de sănătate nu era una foarte bună. Din ceea ce îmi povestise, el avusese câteva probleme de sănătate care îl aduseseră în acest loc unde îi fusese descoperit diagnosticul, de unde porniseră toate problemele pe care el le avea. Cu toate acestea, el avea un zâmbet pe față care nu putea să nu îți atragă atenția. Era un tânăr care avea încredere în el și era optimist. L-am întrebat: ce te-a făcut, ce te face să fii atât de optimist și să vezi viața atât de colorată și să ai puterea să zâmbești? El mi-a spus în felul următor: nu știi cât de puternic ești până în momentul în care trebuie să fii puternic. Eu, în urmă cu câteva săptămâni, mă aflam pe patul de moarte. Acum mă plimb prin spital și zâmbesc. Zâmbesc pentru că am redescoperit ce înseamnă viața și ce este cu adevărat această viață. Am puterea să zâmbesc și să mă bucur de viață pentru că am fost acolo, pe acea linie, și am ales să trăiesc. Am ales să trăiesc și să duc această viață într-un mod în care să simt și să fiu recunoscător pentru ceea ce am primit. Am fost impresionat de cuvintele lui și de puterea pe care o emana în jurul lui și de optimismul pe care îl avea. L-am întrebat: nu ți-e teamă să le spui oamenilor că ai fost în situația în care ai fost și că, de fapt, diagnosticul pe care îl ai va trebui să-l porți cu tine oriunde vei merge în această lume, în această viață? El mi-a spus foarte simplu: nu mă gândesc la diagnostic, mă gândesc la viață și la ceea ce pot face eu în această viață, astfel încât să fiu recunoscător și să împărtășesc dragoste, bucurie și iubire în jurul meu. Și din nou am fost impresionat, pentru că nu puteam imagina cum un copil poate gândi astfel. Până și medicii și asistenții, oamenii care lucrau în acel spital, erau impresionați de optimismul pe care acest tânăr îl avea. Am fost pur și simplu impresionat. Acest tânăr fusese diagnosticat cu sindromul imunodeficienței umane, HIV, așa cum îl știe toată lumea în popor. Și v-am spus această scurtă poveste pentru că vreau să vă arăt că există viață după moarte și că prin asumare și prin optimism putem merge mai departe, putem schimba ceea ce în România în ultimii 30 de ani nu s-a schimbat. Sunt de părere că România trebuie să se informeze și că România are nevoie de informație, de o informație corectă, dintr-o sursă sigură și acreditată. HIV-ul nu este o boală din care se moare, de fapt HIV-ul este un virus care îți afectează sistemul imunitar. Și astăzi o persoană care este diagnosticată cu HIV poate trăi până la 80-85 de ani. Întrucât viața nu este deloc ușoară și în fiecare zi întâlnim câte o provocare la fiecare pas, am hotărât ca astăzi să-l aduc în fața dumneavoastră pe cel care în ultimii 10 ani mi-a fost aproape, zi de zi, clipă de clipă. El a fost cel care m-a ajutat să lupt.
El, de fapt, se numește forța interioară. Iar forța interioară o găsim în fiecare dintre noi. Nu renunța și caută în adâncul tău. Și tu ai forța interioară în tine. Caută această forță și luptă alături de ea, pentru că viața este frumoasă și merită trăită. Nu uita, mereu schimbarea începe cu tine. Dacă ți-a plăcut această idee și dorești să o împărtășești mai departe și să mă susții în campania pe care am început-o prin acest proiect minunat care se numește Iubește Viața, te rog distribuie mai departe acest videoclip astfel încât informația să ajungă la cât mai mulți oameni și să formăm împreună o comunitate prin care putem aduce schimbarea în această lume. Pentru că lumea are nevoie de dragoste, de compasiune, de emoție și de multe bucurii. Mulțumesc pentru că mă susții, mulțumesc pentru că ai avut răbdare să urmărești acest videoclip și nu uita, viața e frumoasă, trăiește-o cu bucurie.